Da. Și noi aveam multe, eu aveam multe mătuși și unchi aici în orașul dumneavoastră, care consider că este și orașul meu. Rădăcinile familiei noastre sunt în comuna Cudalbi. Îi mulțumesc domnului Anifor pentru prezentarea făcută. Nu pot să-i încurc gestul, pentru că eu sunt mai mic în vârstă. Să spun doar că este unul dintre cei mai moderni artiști ai Galațiului și de aceea eu accept să-i spun cu dânsul. Mulțumesc pentru găzduire. Domnul director, doamna Golugan, ați comunicat cu mine la un mod extraordinar, nu mi s-a mai întâmplat și poate de aceea, fiind mai ușor, s-ar putea să mai vin la dumneavoastră. Am emoții pentru că am revăzut locuri de mult, de mult. De ajutorul care a dat, am să vă spun și eu. Dacă vedeați lucrările cu care am venit, erau rămase așa cum am spus eu, cu scoși, cu lucruri ce puteau. Doamna Golugan cu echipa Dumnezeu mi le-a pus la punct așa cum le vedeți. Le mulțumesc tare mult, le doresc multă sănătate, că altfel era, cum să spun, cu nimic. Vă mulțumesc că ați venit să ne vedeți lucrările. M-am bucurat să-i văd pe tine râzând în fața lucrărilor mele, ăsta a fost și scopul. Vreau să le spun că dacă e în întâmplare și cineva e cu mine pe Facebook și nu i-am recunoscut, îmi cer scuze. La revedere, vizionare plăcută! Mulțumim, domnule Ivane! Și acum colega Lucia Golugan va spune câteva lucruri despre cele două Să vă spun în primul rând din nou bine ați venit, să-i rog pe copii să fie atenți și să înțeleagă că de data asta încercăm din răsputeri cu efort sporit, cu ajutorul firmei Decibel, să vă acoperim și nu reușim. Și chiar dacă acum în final a stăcut, încerc și eu aceeași bucurie de a avea aici pe cei trei artiști, 1, 2, 3 numărăm, de la Galați, care sper eu să vă bucure. Și azi, ca și altă dată, am încercat o invidie destul de mare față de reședință. Mereu au câte un avantaj. Fie geografic, au Dunărea noi Bârladu, fie demografic, noi avem câteva mii de locuitori, fie social și politic, numai că politicienii tind să acapareze și tecuciuri, ci de data aceasta și umorist. Deci chiar știu să râdă acești gălățeni, știu să o facă la modul artistic, la modul frumos, iar noi cred că am reușit să devansăm puțin Ziua Mondială a Râsului, care, din câte cunosc eu, anul acesta va fi sărbătorită undeva pe 6 mai. Dacă ați reușit să vă bucurați măcar astăzi, chiar dacă n-am râs cu hohote, e foarte bine. Altfel avem aici, ați observat, umor. N-am folosit aproape deloc noțiunea de comic, pentru că ele sunt și noțiuni distincte. Comicul este cel din tâi, întotdeauna avem în fața noastră aspecte comice, dar de regulă umorul este cel care urmează. Doar printr-o trecere atentă și spirituală prin poezie. Umorul și comicul nu sunt categorii ușor de rezolvat. Sunt lucruri la care se ajunge extrem de greu. Sunt lucruri pe care le rețin unii oameni, sunt privilegii ale acestora, iar faptul că noi avem aici, printre noi, este de asemenea o mare bucurie. Trebuie să vă spun că, altfel, în arta modernă, dacă priviți cu atenție, găsim aspecte rizibile, găsim aspecte satirice, dar în marea majoritate, arta modernă a fost cea care a dus în, sub aspectul năruirii, atât comicul cât și tragicul, și sub aspectul năruirii rămân acolo.
nu acest lucru observăm la cei doi artiști pe care îi avem în față. Nu așa ar trebui de fapt să fie. Pentru că, așa cum spunea domnul Einhorn, într-adevăr râsul este necesar. Și cred că cu atât mai mult în orașul nostru. Dacă este să vorbesc de domnul Einhorn, cred că este un nume, o persoană, un pictor bine cunoscut de cucenilor. El vine pentru a nu știu câtă oară. A venit de fiecare dată cu lucruri noi și putem să apreciem și să evaluăm trecerea aceasta a lui de la pictură, la grafică, la pastel și, în sfârșit, la grafica cu nuanțe comice. Este un artist cu o paletă largă în exprimare, cu alte cuvinte, care reușește în fiecare din ele și care exprimă imens. Vreau să vă spun că atunci când a fost vorba de pictură, artistul altfel a făcut un exercițiu tenace, atent, în ceea ce privește figura umană. L-a preocupat constant omul, expresia feței lui, psihicul, psihologicul, nuanțele pe care mimica feței o poate da. Atunci nu ne mai miră că astăzi avem în galerie această grafică cu aspecte comice. Este o trecere, o translare directă din pictură către grafica cu aceste nuanțe comice, cum vă spuneam. Dacă este să ne uităm la lucrările lui Nicolae Einhorn, este foarte ușor să observăm modalitatea în care rezolvă aspectele comice. Observăm deseori la acest artist modalități simple de lucru prin tehnica peniței, în care recurge la linie, la punct, la formă, alteori, la hașură, alteori, dar prin care încearcă să reducă minimal, să simplifice atât de mult, încât expresia chipului să spună totul. Sunt și lucrări în care apare geometrismul, în care conturul sau linia sunt calculate optic și sunt gândite într-o expresie maximă. Mai sunt și acele lucrări, și voi puteți în partea aceea în capăt să observați acele lucrări în care apar amalgămări ale imaginii, din care frânturi, flash-uri de fizic uman se desprind ca într-o comedie umană. Ai sentimentul că din acel tablou către noi, către această galerie, către stradă și către lumea întreagă, chipurile umane pot să-și exprime aspectele de tărie sau de slăbiciune, frumosul și urâtul. Este un artist care reușește în tot ceea ce face. Este un artist care a făcut și face în continuare și mai ales ne face pe noi fericiți. Consider de asemenea că are un mare merit. Și este un dublu merit, pentru că domnul Florian Doru Crihană, repet, are meritul de a fi aici tocmai pentru că Nicolae Einhorn ni l-a propus. Vorbind despre domnul Florian Crihană, trebuie să vă spun că lucrurile s-au petrecut de-a dreptul fascinat. Nu-l găseam pe domnul Einhorn și am recurs la tehnica modernă, adică la Facebook și la internet. L-am găsit, am vorbit, am descoperit un om simplu, un om modest, o sinceritate caldă și calmă, un om care pare să muncească cu plăcere și intens, o dovedesc rezultatele, și un artist care, iarăși mie mi se pare complet, noi avem aici numai caricatura, dar domnul Crihană cunosc, am aflat că face peisaj, face pictură, iubește natura, Galațiul, apa, le pictează. Și atunci ne este foarte simplu să ne dăm seama de ce această caricatură a lui Doru Crihană este astfel. De ce are culorile acestea calme, de ce are griurile colorate, de ce sunt imagini atât de pastelate. Este un caricaturist, vă spuneam, recunoscut peste hotare și care ar fi de invidiat oricine și-ar dori să aibă un palmares atât de bogat. Din fericire pentru el, știe să muncească în tăcere, știe să
să vină la moment până și în Tecuci să ne bucurăm de ceea ce face. Iar în ceea ce privesc lucrările și imaginile, puteți observa, pentru că, într-adevăr, nu sunt ciclurile complete, dar se pot detașa câteva cicluri ale acestui artist care prinde imagini din lume, le joacă în spațiu comic, dar face cu ușurință și portretul unor personaje. Am văzut pe internet că a refuzat și se refuză pe sine a aborda aspectul politic, caricatura grotescă. Altfel, chiar ceea ce vedem aici este simplu să vă dați seama că nu are aciditate, spațial vorbind, nu tinde spre o alcoolizare a stării, a sentimentelor privitorului și nu-ți creează nici așa acea senzație de râs forțat cu dureri de mușchi ale feței sau ale abdomenului. Este atât de așezat cum rar se întâlnește. În schimb, ai sentimentul că privind aceste imagini, undeva și la un moment dat, există ceva care se lichefiază. Există acel mesaj care se transmite, o esență pe care o resimți, o evidență care ți apare. Este o caricatură care te liniștește, care te face să meditezi, care îți liniștește spiritul și sufletul. Probabil că așa ar trebui să fim noi toți. Un ultim lucru cred că ar trebui spus aici, că este un artist care are individualitate. Greu să vorbești. Foarte bine conturată și se vede asta, adică doar dacă comparăm caricaturile pe care le vedem, cine știe unde sunt cele vise și care seamănă cu alta, aici avem o distinție clară. Aici se vede o stilistică anume. Artistul știe să folosească atât culoarea în sensul său propriu, știe să folosească spațiu astfel încât să contureze comicul, știe să creeze stările într-un mod ingenu aproape, ceea ce e un mare merit. Cred că dacă avem acești doi artiști și urmează domnul Tăcin, acest mod cum se cade ne-a căzut bine astăzi și noi cădem bine în fața dumneavoastră. Mulțumim, Lucian! Și vreau să vă spun că am simțit un critic de artă în adevăratul sens al cuvântului. Nu vreau să fiu răutăcios, dar aș vrea să fie și la Galați să ne facă o asemenea prezentare. Se vede omul specialist, format. Se vede omul care s-a ambiționat și a creat o personalitate, un eu. Doamna Golagan muncește cu inima și cu sufletul în toate. Acum a pus punctul de ei. Și vreau să vă spun că această expoziție va fi în porțiunea ei. Dar noi, când vom veni, vom veni cu ceva mai bun, mai diferit, să nu vă plictisim. Da. Și vă spuneam că noi nu muncim, noi vrăjim, prin vrăjeală, prin vrăjitorii face toate chestia. Pentru că azi nu se muncește, nici într-un domeniu, se fură, nici măcar nu furăm, nu ne furăm un teau. Deci, vrăjitoria stă ca un socru fundamental în preocuparea noastră. Iar farmecul îl luăm de la dumneavoastră, îl furăm. Avem această calitate de a fura farmecul în dumneavoastră. Vă mulțumim! Mulțumim, doamne, Ivor!